minus 11 supra 2. Acolo se face ce se face? Da, 99. Așa. Supra 4. 99 supra 4. Și egal la exact 121 supra 25. 121 știi cât ar putea să scrii? Nu. Cine oricine îți fac 121? 11 ori 12. Ia să vezi. 11 ori 12 fac altceva. 11 ori 11. 11 ori 11, cât prea perfect. Deci va veni 11 la părta. Așa puteți scrie, supra 25. Nu? Puteți scrie și cu 25 cumva? Poți să scrie 5 la a doua. Da? Puteți să scrie 5 la a doua. Acum ne folosim, nu ne folosim și vedem, nu prea ne folosește, că nu mai este vreo simplificare pe aici. Deci lăsăm 25 înmulțit cu 1 supra 3 ori 11 totul la 2, nu mai poate fi scris. 3 ori 11 totul la 2. În seara, poftiți, poftiți. 3 ori 11 totul la 2, 3 la 2, 11 la 2. 3 la 2, 11 la 2. Plus 3 pe 4, mulțumim. 3 pe 4, împărțit la 37. Avem aceeași unitor. Da. Ar veni 37 ori 3. 37 ori 3, minus 99. 99. Supra 4. N-are respect în paranteza asta. Și este egal cu? Este egal cu ce putem face acum? Ce simplificări? 11 la 2, 11 la 2. Așa este. 1 și 1. Și vine 1 pe 25, adică 25. Și 3 cu 3 la 2. Și 3 cu 3 la 2, asta de aici. Da. Așa. Așa se poate face, nu? Nu. Nu se poate face. De ce? Ai, sunt acolo, da, da. Sigur că da. Nu, numai că doar tu m-ai văzut, ai văzut mai de multe, ai testat repede pe Darius. Da, Darius, de atenție multe, că există tendința asta din fugă și 3 cu 3 la 2, da. Ce bine îți vine ție acolo și te duci mai departe și ai greșit comment. Nu, deci vine poziție 1 supra 25 ori 3 la 2, 1 supra 25 ori 3 la 2, plus 3 pe 4, ori, aici am putea observa că dăm un 3 în factor comun, ca să mișorăm calculul, și ar veni 3 pe lângă. Dar uite-te și tu, uite, în calcul, dacă te prinzi de poanta asta, nu zici 37 ori 3, îți dă o mulțire și îți cală după aceea, iată acum zic eu 37, minus 9. A fost aici 37 ori 3 și n-am făcut. Păi nu se inversează fracția, dacă a spus ori? Păi am, nu împărțit aici, știți, mai departe. Supra 4 și este egal, hai să terminăm. Da, dar de ce minus 9 acolo? De ce minus 9, domnule? Că e minus 3, minus 33, corect. Minus 33. Uite, cu gândul să terminăm mai repede, chiar trebuie să facem și 25 ori 3 la 2, parcă nu, așa, deci 3 la 2 ori 9, plus 3 pe 4, ori 4 supra. 3, dacă mai simplificat. Da, 3 pe lângă, 37 minus 33, 3 ori 4. 3 ori 4. 3 cu 3 se duce 4 cu 4, ori așa, ori așa, și face în final 1 pe 25 ori 9, minus 1 pe, plus 1 pe 4. Și de acum finalizez acest calcul. Nu mai avem aici decât să folosim și să vedem viitorul comun și ne oprim aici. N-am făcut altceva decât să facem operații cu în Q. Deci totul a fost operații în Q. Fie cu numere decimale, fie cu numere fracții decimale sau fracții ordinale, aici a trebuit și ordinea operației, mai întâi toate lucrurile acestea. Ne oprim aici. La revedere!